12 victorii acasă. 3. Salut pariori! Sâmbătă explozivă cu 9 extreme care sar în ochi. Spania Ref, EF Grup 4. Puente Genil versus Ieclano. Polonia Youth. Polonia Warsaw, U19 versus Stal Rzeszów, U19. Polonia Warsaw, U19 are 6 victorii în 10 meciuri. Stal Rzeszów, U19 are 8 înfrângeri. Kosovo Division 1. KF2 Coricu versus KF Tefik Kanga. KF2 Coricu are Șanca Sheum versus Świdnichanka. Heumianca Sheum are 8 victorii în 11 meciuri. Świdnichanka are 8 înfrângeri. England Ismian, Dulwich versus Potters Bar Town. Dulwich are 7 victorii în 18 meciuri. Potters Bar Town are 13 înfrângeri. England Ismian, Dartford versus #United. Dartford are 12 victorii în 18 meciuri. #United are 11 înfrângeri, 39 de goluri marcate. Segunda, Malaga versus Leganes. Malaga are 10 victorii în 16 meciuri. Leganes are 6 înfrângeri, 35 de goluri marcate. Colombia Primera A, Deportes Tolima versus Jaguares de Cordoba. Deportes Tolima are 4 victorii în 5 meciuri. Jaguares de Cordoba are 5 înfrângeri. Toate cele 9 extreme le găsiți jucate individual sau combo pe super socialul meu, HomeWin Lab. Scrie în comentarii care meci joci azi. Like plus subscribe.